Funcții și disfuncții ale familiei contemporane a fost tema unui workshop interesant organizat de Facultatea de Științe Socio-Umane, Educație Fizică și Sport împreună cu Centrul Cultural Județean Arad în incinta campusului universitar al Universității de Vest Vasile Goldiș din Arad. Un nou workshop care se înscrie în preocupările noastre de a oferi studenților, masteranzilor, cadrelor noastre didactice, dar și publicului larg arădean, accesul la subiecte interesante din sfera socioculturală. Și iată, cu sprijinul Centrului Cultural Județean Arad, astăzi doamna lector dr. Oana Morcan abordează o temă de maximă actualitate, dar în egală măsură și o temă interdisciplinară, care atrage cu precădere atenția studenților de la specializarea psihologie, dar și științe ale educației, și care aduce în prim plan problematica familiei cu diversele, sigur, sale aspecte care atrag atenția specialiștilor în domeniul sociologiei, psihologiei în zilele noastre. Familia ca nucleu al societății reprezintă o temă extrem de importantă și de actualitate. Familia rămâne o temă inepuizabilă și de interes general, mai ales pentru cercetători din arealul social. Astfel, astăzi ne propunem să dezbatem funcțiile și disfuncțiile sistemului a familiei contemporane într-o abordare psihologică, socială și educațională. Workshopurile susținute în cadrul UVVG se adresează atât studenților și masteranzilor, cât și cetățenilor interesați de subiectele abordate.